iulie, da, mi s-a întâmplat, mă rog, am trecut peste acel eveniment. A fost un moment de cumpănă? Cu siguranță. Am fost salvat de acei îngeri păzitori care se numesc medicii, mă rog, în primul moment oamenii care m-au salvat în acel moment, care au fost la stadion, acele doamne și doctorii. Ați avut o situație similară cu al lui Christian Eriksen, nu spuneați? Perfect. Asemănarea este aproape perfectă. Același diagnostic a fost și la el și la mine, ce a fost un stop cardiorespirator. Nu a fost infart, așa cum s-a zvonit în primul moment. La aproape o lună de zile, la 3 săptămâni după acel eveniment, 3 săptămâni și jumătate, chiar la o lună, am avut o intervenție, știți foarte bine, ablație se numește, acea intervenție pe care o au foarte mulți oameni normali, mulți sportivi. Și la noi în campionat sunt ce jucători care... În modul dumneavoastră de viață? În dietă? Păi... Vicii. Și vicii, nu mai fumez. Mă rog, era un viciu de care nu mă gândeam să renunț. Într-adevăr, fumam un pachet de țigări pe zi, sau aproape un pachet de țigări, nu trei așa cum s-a zvonit din partea cui, mă rog, a fost acea informație, chiar nu mă interesează. Cafele beau una, poate, două, rar, foarte rar. Să beau două cafele, dar beau cafea normal dimineața. Absolut nicio problemă. Mă simt foarte bine. Absolut niciun stres. Cum, ca să glumim puțin, nu mai mi-este frică de nimic. Dacă am trecut acel moment, dar chiar mă uit cu admirație, mă uit la jocurile în care este implicat atât la echipa de club, cât și la echipa națională, la Christian Eriksen, și sincer, din tot respectul, din punctul meu de vedere. Jucați o miuță cu un prieteni? Nu, dar fac mișcare, vă dați seama, în fiecare zi la antrenament, cu băieții, vis, discut. Nu, absolut nicio problemă. Nu ați rămas cu teamă? Absolut nicio teamă. Mă simt și m-am simțit foarte, foarte bine după acea perioadă. Sigur, mai merg la câte un control, la 6 luni. Am și, mă rog, medicii cu care colaborez și cu care mă sfătuiesc sunt niște oameni formidabili. Am spus și atunci, spun și acum, noi avem în România medici formidabili. Noi nu știm să prețuim foarte tare valorile și oamenii care au mare grijă de noi și o fac foarte bine.